că nu ai somn. De fapt nu vrei să dormi, încerci să îmi explici prin cuvinte, însă dragostea nu se explică, ea se simte. Am înțeles că ai deja pe altcineva și dacă trebuie să plec eu plec. Dar nu uita că amintirile rămân indiferent de ce-ar urma. Pot să rup și pozele, le delipi înapoi cândva. Dar cel mai rău mă doare faptul că mă doare încă. Mă doare faptul că credeam că ne iubim și spun că speranța că te întorci mă ține tare ca o stâncă. Mâna dreaptă o țin în falcă, poza ta în mâna stângă. Deși stăm aproape acum, calea e lungă, gândul la tine zboară și sper să și ajungă. Dacă te trec cumva ce fac mai nou, o apă piept o dură, m-am operat pe suflet deschis, căci rana e adâncă. Dacă dragostea dispare, viața mea n-are culoare și doare tot mai tare. Încet apare o întrebare, se gândește la mine oare. Unde sunt zilele cu soare? Unde ești tu? A trecut o zi, parcă a trecut o săptămână. De fapt nici n-a trecut și te văd cu el de mână. Stau și îl privesc și pe loc realizez că diferența dintre noi o face doar un Mercedes. Dar probabil că zelos și nu așa te-ai cucerit. Sau poate-i noul tău amic și eu am înnebunit. Mi-am întors privirea, uimit de ce vedeam. Vreau să ascult melodia ce m-a linat când ne certam. Parcă sunt setat pe imaginea ei. Nu mă pot ridica deloc, n-am loc deloc, din loc n-am loc în pac. Și nu știi cât mă închinui, dar nu pot. La suferința mea chiar nu există antinot. Știu că va fi greu, mai bine așa. O voi iubi mereu, mereu. Și nu s-o pot uita, dar s-o pot uita. E prima dragoste, poate ultima. Dacă dragostea dispare, viața mea n-are culoare și doare tot mai tare. Încet apare o întrebare, se gândește la mine oare. Unde sunt zilele cu soare? Unde ești tu? Îmi sună telefonul, n-am mai sunat de mult. 0722 deja îmi sună cunoscut. Răspund alo, cine e? Și-mi închide scurt. Poate a format greșit sau poate, dar sună din nou spun alo. Și o voce cunoscută îmi spune bună, sunt eu. Îmi spune că regretă și că ar fi mișto să discutăm la o cafea. Ai uitat că-mi face rău. Îmi zice am realizat că doar cu tine pot să fiu. Îi spun nu te-ai uitat la ceas, totuși cât e de târziu. Îmi cere să o scuz, să o iert pentru deranj. Răspunsul meu final e: sunt conector, după bip lăsați mesaj. Dacă